Slăvit să fie Domnul! Mulțumim lui Dumnezeu pentru ziua de astăzi. Mă gândeam ce să vorbesc în seara aceasta, în locul acesta, pentru ultima zi din an. Și când am ajuns un pic mai târziu și am văzut cu frață citesc din Luca, am zis exact s-o potrivit pentru noi. La Detroit, la Biserica Aleluia, probabil că nu știu dacă mai sunt care nu s-au îmbolnăvit vreo unul. Am fost răcit de-a doua zi de sărbători, de Crăciun, cum spunem noi, și n-am mai fost la biserică de dragul fraților să nu îi îmbolnăvesc, nu de altă teamă. Dar am aflat după vreo două zile că toți tușesc și toți sunt răciți. Am fost anul acesta, luna lui noiembrie, în Europa, și la trei seri de stăruinți, după trei seri de stăruinți, vreo 40 s-au îmbolnăvit de COVID. Dar Duhul Sfânt a bătut COVID-ul, că vreo 60 s-au umplut de Duhul Sfânt și a botezat cu Duhul Sfânt. Frați și surori, dacă mori degeaba, degeaba ai murit. Dar dacă mori de o boală, nu e o problemă. Spune că Elisei a făcut mari minuni. Dar a murit și el de o boală. S-a îmbolnăvit de o boală care nu-i dă numele și a și murit. S-a îmbolnăvit, așa spune, a și murit. Dar ce-a păcătuit dacă a fost bolnav? Nu. Dumnezeu așa a vrut. Credeți că dacă noi suntem sănătoși și stăm acasă sănătoși, virusul nu poate intra pe gaură cheie sau pe o fereastră să intre? Știți care e cel mai comic lucru l-am văzut la noi? Mergem la mall. Mergem la lucru. Facem tot ce este pământesc pentru firii. Și dacă te îmbolnăvești, spune, băi, unde ai îmbolnăvit? La biserică. Tu poate ești bolnav de luni și duminică abia s-o descoperi boala. Frați și surori, în casa Domnului, și dacă te îmbolnăvești în casa Domnului, e un har. Și de ce? Pentru că ești la casa Domnului. Le spunea la frața anul trecut, fraților, dacă auziți bolnavi de COVID, eu mă duc să mă rog pentru ei. Și dacă mor, nu știu când ajung în slava al Dumnezeu acolo de frumusețe, îl mai întreb pe Dumnezeu, spun, Doamne, eu așa am crezut, că trebuie să mă duc să mă rog pentru bolnavi și dacă Tu ai rânduit să-mi iei viața, slavă numelui Tău. Nu vreau să încep cu lucrurile acestea, dar totuși vă spun, tata socru, Ghiță Polocoșor, cel mai mult cred că îl știți, e plecat anul trecut, a plecat la cele veșnice, povestea din mama lui, prin anii, cred că 1946, după război, 47 atunci, a venit boala aia de tifus, că mai rău ca COVID-ul, COVID-ul nimic pe lângă ce era atunci. Muriau oamenii, spunea în zona lor, unul după altul, muriau. Și mama lui, toți vecinii și tot satul se ducea și îi tratau. Era problema de apă, beiau oamenii, la arșița aia apă până se umflau și crapau, mureau de cât apă beiau. Și mama lui a mers la toți și să-i vindece pe toți. Și o vecină de ei striga, Marie, mori! Încuie-te în casă! Femeia aceea nu mă în casă de-a. Femeia aceea a găsit-o moartă în casă. Și bunica a zis, bunica soției mele, mama lui socrul meu, a ajuns în America și a murit de bătrâneță în America. Și nu s-a îmbolnăvit deloc de boala aceea. Când te temi de o boală, te ajunge o boală. Când te temi de Dumnezeu, te ajunge Dumnezeu. Și așa cum o citi fratele, când n-ai căzut, El te prinde de mână și te ridică. Și dacă vrea să te iei acasă, slăviți să fie Domnul. M-am gândit luna aceasta pentru Biserica Aleluia și pentru unele familii din Biserica Aleluia, vor fi marcați pe viață. O plecat câțiva frați la Domnul. Un frate a plecat, a îmbolnăvit, cred că de COVID, amândoi cu soția lui, a plecat în spital, el a murit în spital și soția lui nu a știut câteva zări de el, cred că acum știe că e plecat la cele veșnice. Va fi mormântarea săptămâna viitoare. Un alt frate, Costel Pristavu, un prieten bun al familiei, la 61 de ani, o lună și o zi, a plecat la Domnul pe 25 noiembrie, ziua de sărbătoare. Vă dați seama, pentru familia aceasta va fi Crăciunul, cum spunem noi, sau nașterea Domnului, marcată pe toată viața lor. Noi nu putem fugi de moarte.
De ziua plecării noastre nu putem. Am gândit zilele acestea, spunea omul Dumnezeu, învață-mă să număr bine zilele sau anii, sau lunile, sau săptămânile. Dar și poți număra ce ai trecut, că ce-i înainte nu mai știi ce-i. Nu mai știi ce-i. Cu câțiva ani în urmă spunea un frate, m-am dus în Texas și spunea, vin cu câțiva tineri la Detroit ca să primească Duhul Sfânt. Și spunea el așa atunci, mort sau viu, pe 1 martie am să fiu în Detroit. Și vreau să vă spun un lucru, mort l-a adus pe 1 martie în Detroit. Frate Ghiț Ciobanu. Pentru că se trage de la noi la Detroit, familia lui majoritatea acolo, l-a dus și l-a mormântat în Detroit, pe 1 martie. A fost adus în Detroit. El nu știu ce spune. Spune cuvântul Domnului în Maleahi, în capitolul 3, și de aici vrem să mergem un pic și la Luca, în versetul 16, atunci și cei ce se tem de Domnul au vorbit adesea unul cu altul. Domnul a luat aminte la lucrul acesta și a ascultat. Și o carte de aducere a mintei a fost scrisă înaintea lui, pentru cei ce se tem de Domnul și cinstesc numele lui. Noi seara aceasta despre Domnul vorbim și mărim numele lui. Frați și surori, noi toți spunem că suntem sfinți, toți spunem că suntem pocăiți, toți spunem că lăudăm pe Dumnezeu, toți spunem că facem voia lui Dumnezeu. Nu poți să negi, să-i spui la un frate, băi frate, tu nu asculți de Domnul. Dar un adevărat creștin, sau ca și bărbați, adevărat slujitori al Dumnezeu, toți vorbesc despre toți, noi trebuie să alergăm să prindem oameni cu undița care i-a dat Dumnezeu Sfântul Cuvânt, să aducem la mântuire. Întrebarea mea, mai avem puține clipe din anul acesta. Românii deja au trecut în anul celălalt, în România. Câți oameni ai adus anul acesta la mântuire? Domnul nu-L interesează câți bani ți-o dat El, ci ți-o dat și tot ce ai ți-o dat El. El nu-L interesează câți bani ai, cât de bolnav ești sau sănătos ești, cât de bine îți merge familia, sau că El nu-L interesează asta. Știi de ce nu-L interesează? Că El deja ți-l-a dat. Noi suntem în El, să-ți date dinainte. Pe Domnul îl interesează de noi câți oameni aducem la mântuire. La câți oameni ai predicat anul acesta Evanghelia? Aș vrea să încurajez pe acest tânăr și pe ceilalți care a fost anul acesta cu Colinda, mi-a venit o idee când vorbeai. La anul viitor, de la 1 decembrie, să te ducem sub divizii și să-i întrebi din timp, vrei să venim cu Colinda la voi? Și să nu veniți la biserică seara aici, să mergeți la amiază, să colindați. Ați văzut ce minune ați făcut? S-ar putea că în ziua când ne vom întâlni cu Domnul, să te întâlnești cu familia aceea acolo sus. Pentru că o cântare cântată din inimă răscolește inimi și se întorc oamenii la Dumnezeu. E drept, când am venit eu în America în 96, noi colindam numai pe ortodoxi. Dar am ajuns acum în 2021 să ne colindăm numai pe noi pentecostale. Și nu vă mostru. Vin aștia cu ei, al fratei Ilian și al ceilalți înaintea lui. Pentru că ne-am învățat așa, în 96 am venit în America, toți ortodoxii am căutat și unul dintre frați îi suna, ne primiți cu colinda. Două seri de colinde la ortodoxi. Vreau să vă spun că o dat randament. Astăzi în biserica Aleluia, dacă sunt unii ortodoxi pocăiți, fost datorită tinerilor care i-au colindat și le-au predicat Evanghelia și ei s-au mântuit. Noi trebuie să ne învățăm lucrurile astea, e ceva frumos, nu? Se lucrează la o biserică și vine un frate cu o idee și spune, știi ceva, balconul ăsta fă-l mai așa că o să fie mai mulți în biserică. Și tu te uiți, zice, băi, dar să te iei numai 50. Mi-aduc aminte că Domnul spunea la un frate într-o biserică, o bisericuță mică la țară, a făcut o biserică de 100 de membri și a zis, dacă avem 100 de membri, e un har de la Dumnezeu. Și Domnul a spus, fă biserica de 400 de membri, ca să o lărgești să fie de 500. Și a zis, frate, voi nu știți ce vorbiți. Evanghelizăm de 20 de ani în satul ăsta și nu s-o pocăi decât 5 oameni. Și din ei au mai murit, 2 și au rămas cu 3.
A început Domnul să lucreze la satele din jur și la satul respectiv. Ar vrea să vă spun că biserica a fost neîncăpătoare, o trebuie să facă altă biserică. Și de ce? Când Domnul vorbește, Domnul împlinește. Domnul împlinește. Și de aceea, când Domnul a vorbit aici, la Luca, și a spus, nu vă îngrijorați. Mă gândeam la anul acesta, când stăteam aici pe bancă și mă rugam, anul 2018, în trecerea anilor, nu mai țin minte în ce loc eram, dar am spus, Doamne, din anul 2019, te rog să mă lești mai mult acasă. Și am să stau mai mult acasă, nu mai plec. M-am săturat tot să mă duc, să plec. Și, să nu fiu cu familia, măcar de sărbători, sau măcar... Și am zis, nu mă mai duc. Când am ajuns în anul 2019 spre 20, am făcut un calcul, 7 luni am fost plecat din 12 luni. Dumnezeu a spus, da, anul ăsta te duci mai mult. Scumpii mei, frați și surori, pâinea ne-o dă Domnul, ți-o mulțește în casa ta, unde lemnul îl mulțește Domnul în casa ta. Noi alergăm să ne adunăm, să aducem, să avem, să punem, să strângem. Ne facem o casă mai mare, dacă se poate, mai împodobită, mai frumos. Mă uitam la dumneavoastră, v-ați împodobit biserica frumos, ca să arate cât mai frumos lucrurile. Dar cel mai frumos este să chemăm la mântuirii oameni. Să fie împodobită casa Domnului cu sfinți. Să fie împodobită casa Domnului cu oameni. Într-un an sau într-un timp ca acesta, gândește-te bine, vom mai face rugăciuni. Doamne, dacă anul acesta n-am predicat la nimeni Evanghelia, dacă anul acesta n-am făcut nimic, fă-mă să fac ceva la anul viitor. M-am întâlnit undeva în România cu un om, cu mai mulți ani în urmă, și am vrut să vorbesc cu el și el mi-a făcut că el nu aude și nu poate vorbi. Dar prin translatarea altuia mi-a spus că s-a pocăit și a zis, el nu poate să facă nimic altceva. Știți ce făcea omul acesta pentru Dumnezeu? Umbla prin gară, umbla cu trenul toată România și cu versete scrise din Biblie dădea la oameni. Dădea versete, predica Evanghelia cu versete scrise din Biblie. Nu putea să o predice cu limba, era mut. Știți ce am spus atunci? Eu care pot vorbi, îmi este rușine să spun cu Evanghelia Dumnezeu. Puteam merge la magazin și la magazin atâta îi arunci la cineva cât poți. God bless you! Și el când spune înapoi ceva, te rogi la Dumnezeu să-i spui altceva. Și Dumnezeu, prin toate acestea, Dumnezeu lucrează pentru mântuirea sufletului. Din eu materiale pentru construcție, pentru că Dumnezeu mi-a rânduit să am mai mulți copii, ei au început să râdă de mine. Și au început să spun, mai poți să mai ai copii, mai poți să mai faci copii, mai poți. Pentru că nu mi-este rușine să vorbesc și îmi place să vorbesc cu oamenii. I-am spus... Păi știi cum e? Așa au rânduit Dumnezeu. Unul din ei, șeful lor, zice, baie TV, cumpără-ți TV ca să nu mai faci copii. Și am zis, that's why I have kids. Mi-am cumpărat televizor și când am văzut la televizor, de-aia am copii. Și am spus, nu, de să joc. Și am zis, tu cine mi-ai spus că e glumă? Eu crezut că ei mă prostesc sau râd din mișă, tac. Le-am spus așa, voi țineți în casele voastre câte o pisică, câte un cățel, la câțiva ani mor și ții alții. Dar Dumnezeu, în casa părinților mei, s-au născut 12 copii, sunt al cincilea în familie. Și Dumnezeu, prin mine, o binecuvântat pe toți ceilalți. Că așa o rânduit Dumnezeu prin mine, nu că am vrut eu sau că am fost eu cineva. Dacă din copiii aceștia, ăștia care i-am eu, Dumnezeu va face președintele Americii pe unul din ei. Și Dumnezeu mă va binecuvânta pentru că eu nu știu. Uitați-vă la Iacov odinioară, prin Iosif Dumnezeu a scăpat tot Egiptul și toate împrejurimile lui și a scăpat și pe Iacov și copiii lui, prin Iosif. Atunci a plecat capul în jos, ba chiar una dintre femei îmi spunea, am fost o proastă că am făcut, am patru fete și față de toți așa să fălea ea, I was dumb because I have four girls. Și am zis, știi ceva? Chiar într-o zi, uiteam să fac un grătar.
Cheam într-o zi pe fetele astea la mine și am să le spun așa, să nu mai respectați pe mama voastră de astăzi înainte. De ce? Pentru că ea nu v-a vrut. A fost proastă, din prostie v-a făcut. Ea s-a speriat că nu a auzit. Ar vrea să vă spun din convorbirea mea cu femeia aceasta, care am avut-o personală și în public chiar cu ea acolo, și i-am spus după Scriptură cum stau toate lucrurile. Femeia aceea, știți ce mi-a spus? Am să caut o biserică și am să mă duc la biserică. Și după ani de zile mă duc și eu materiale și vorbesc cu ea din cuvântul Domnului. Știți ce îmi spune femeia aceasta anul acesta? Am căutat pe YouTube cultura românească a penticostalilor din România. Și ce am găsit în cultura penticostalilor din România, parcă ceva când citesc crește în mine și mă face să-L caut pe Dumnezeu mai mult. Și am găsit cum ați fost prigoniți de comuniști și am găsit și îmi spunea multe. Eu n-am citit niciodată lucrurile acestea. Și am zis, vedeți, o simplă convorbire, întorci pe un om la Dumnezeu. Câteva cântări, poate ați uitat de ele deja, sau tinerii uitat de ele, dar se poate întoarce o familie sau mai multe la Dumnezeu. Pentru că sărbătorile creștinii totdeauna au adunat pe oameni lângă Dumnezeu. Totdeauna, nașterea Domnului, moartea Domnului, rusalile, Thanksgiving-ul, ziua mulțumirii, noi o tratăm ca atarii. Curcanul, cum spunem noi. Dar pentru americani și pentru cei ce au suferit, e o lucrare mare. Și spune cuvântul Domnului aici, îngrijorările, este titlul. Iisus a zis apoi ucenicilor săi, de aceea vă spun să nu vă îngrijorați cu privire la viața voastră, gândindu-vă ce veți mânca, nici cu privire la trupul vostru, gândindu-vă cu ce vă veți îmbrăca. Anul acesta v-ați îmbrăcat de sărbătoarea nașterii Domnului cu un costum. S-ar putea la anul să-l schimbăm când mai slăbim, s-ar putea când ne mai îngrășăm un pic și-l schimbăm invers. Schimbăm hainele. Stau dulapurile noastre sau cloazetele noastre pline de haine, frați și surori, e adevărat sau nu? Avem congelatoare pline cu carne, frigidiere pline cu mâncare. Și tot parcă nemulțumiți vinim la casa Domnului. Știți cum am trebuit să vinim noi ăștia din America în casa Domnului? Cu mâinile ridicate pe sus. O genoase trebuie să vinim. Pentru că avem mai mult, nu mai mult, mult mai mult decât ne trebuie. Mult mai mult decât ne trebuie. Sunt oameni în România care se gândesc la ziua de mâine, de unde se găsească el 100 de lei, 100 de lei, 25 de dolari. Ca să-și plătească poate curentul sau alte, că nu au. Sunt zone în România, nu au de unde munci, nu au cu ce munci. Și noi avem din prisos în America, oare nu se merită să-i mulțumim Domnului? Am ajuns o vreme, mi-aduc aminte când eram copil mic, spunea tânărul despre comuniști. Se adunau frață la părinții mei în casă, casa nu era departe de drum. Puneau două pături mai groase așa în geamuri ca să fie întuneric și frață se rugau în casă, era iarna. Și mi-aduc aminte, mă îmbrăcam mai gros și mă duceam la poartă. Și spuneam, dacă trece cineva pe drum, vii la fereastră și bați un pic cu mâna în fereastră și noi ne rugăm mai încetul dacă ne rugăm mai tare. Când cântau, nu era o problemă cântarea. Și stăteam la poartă și băteam, vineam și băteam dacă trecea cineva. Și se adunau frață din dragoste. Mâncau un pic de carne topită de porc, n-aveau prea multe. Un pic de mămăligă, un pic de varză murată și aveau o părtășie. Și acum noi avem tot ce vrem și nu mai ne ducem unii la alții. Și dacă ne ducem unii la alții, ne ducem să mâncăm mai mult și să vorbim pe alții de rău mai mult. Știți, Filadelfia, cât de bine ar merge în anul care vine dacă frații s-ar uni? Dacă frații s-ar uni și l-ar căuta pe Dumnezeu, știți cât de bine merge Filadelfia? Eu m-am gândit, ascultam o întâmplare zilele acestea cu o singură cântare cântată, o poate pune pe internet, și cu o singură cântare cântată la americani aceștia poate Dumnezeu pe un miliardar să-l aducă să vă dea bani să nu aveți ce să faceți cu ei, pentru că Dumnezeu
face toate lucrurile. L-am văzut pe Dumnezeu într-una din seri, când m-am dus cu ani în urmă în România. Am intrat într-o familie care era un post multe zile. Ca Dumnezeu măcar să-i dea hrana de toate zilele, măcar atât. Mama bolnavă, un copil bolnav, copiii adunați în jurul ei, familia săracă, n-avea ce mânca. Eram preajma sărbătorilor. Și așa de distruși erau și au spus, frate, nu mai înțelegem nimic. Am postit atâtea zile, ne-am rugat atât la Dumnezeu să ne ajute și parcă nu ne ajută. Și noi am zâmbit. Și au zis, de ce zâmbiți? Parcă faceți ceva pe dos. Cum voi, noi plângeți și voi zâmbiți? Și a zis, datorită postului vostru am ajuns la voi în casă acum. Aș vrea să vă spun minunea lui Dumnezeu. Frații au scos din buzunar, au dat bani, au adus din mașină pungi cu mâncare. Am făcut o rugăciune și Dumnezeu i-o și vindecat. Ăsta e Dumnezeu. Îi poate face toate într-o clipă. Și l-am văzut pe Dumnezeu făcând minuni. Ăsta Dumnezeu îl cunosc eu. Eu nu cunosc un alt Dumnezeu, un Dumnezeu care face minuni, un Dumnezeu care vindecă, un Dumnezeu care îți pune pâinea pe masă, un Dumnezeu care îți pune mâncarea pe masă și nu te întreabă când o meriți, nu spune când o meriți, El ți-o dă pe masă. Dacă tu crezi că prin înțelepciunea ta că ai învățat și ai devenit ceva în lumea aceasta, ai ce ai, am vrea să spun ceva. Vorbeam zilele acestea cu un frate, care Domnul îi spunea, hai în lucrarea mea, aleargă pentru mine Domnul și eu te voi binecuvânta. Spunea fratele și ăsta, două luni am stat bolnav în pat, n-am făcut nimic și m-am gândit așa, dacă eu plecam în lucrarea Domnului, nu eram nici bolnav, nu mergea nici rău și nici două luni nu stăteam degeaba, n-am făcut nimic două luni. Ce Dumnezeu nu știe cât ai nevoie? Dumnezeu nu știe cât să-ți poarte de grijă. Frați și surori, să nu ne îngrijorăm, spune cuvântul Dumnezeu, că dacă noi ne îngrijorăm, noi ne adăugăm nimic decât întristare, supărare și boală. Spunea un frate că în satul lor era un frate bolnav, s-a îmbolnăvit așa de tare, undeva prin luna lui august. O intrat în luna septembrie și mai bolnav era. O chemam vreo cinci frați cu el, s-o dus să-l viziteze, să vadă ce boală are fratele ăsta. Și între timp ce se rugau, Domnul face de cunoscut la un frate, la unul dintre frați, că fratele acesta au intrat într-o depresie și e bolnav pentru că copiii lui n-aveau de încălțat și n-aveau de îmbrăcat. Venea 15 septembrie, cum e la România, începea școala și nu avea ce să le dea. Și a zis, Doamne, eu sunt pocăit și nu vreau copiii mei să meargă la școală dezbrăcați. Și atunci când au făcut de cunoscut lucrul acesta, au ieșit toți afară, pe holul afară și au stat de vorbă, câți bani ai? Au spus, băi, am atât. Au scos toți banii, i-au dat la un frate și au intrat în casă și au pus banii pe masă. Au zis, ăștia sunt banii care Domnul vi-a dat astăzi. Facem o rugăciune de mulțumire. Făcut o rugăciune de mulțumire și a doua zi fratele mergea perfect sănătos prin sat. I-a trecut boala. Știți de ce i-a trecut boala la fratele acesta? Pentru că l-a cercetat cineva și cuiva i-a păsat de el. Se poate să-i treacă boala cuiva într-o casă când îl cercetează altcineva. Dar noi ne îngrijorăm, frați și surori, noi ne îngrijorăm. Mă uit la noi la Detroit, nu știu la dumneavoastră aici cum sunteți, dar la noi la Detroit mi-aduc aminte când am venit în anul 96, erau străzi pline de români, case mai micuțe, nu pământ mult și toți trăiau din prisos, cum este o vorbă, era o bucurie, un har, seri de seri, ba la vecina rugăciunii, eram tânăr, dar mă duceam în fiecare seară la cineva, aveau din prisos de toate. O venit vremea și frață, nu le-a mai plăcut stând așa, s-a mutat mai în afara Detroitului. O lua căzi de la 1.800 de scorfiți la 4.000, 5.000, 3.800, 2.000 și 6.000 de scorfiți. Dar nu se mai adună frați așa. Nu-i mai părtășie aceea. Parcă îl vezi pe Dumnezeu lucrând altfel, nu mai lucrează ca atunci. Mi-aduc aminte, a intrat o soră bolnavă de cancer și în urma rugăciunilor Dumnezeu a vindecat-o. Și sora trăiește și astăzi.
Noi îngrijorându-ne ce vom mânca sau cu cine vom îmbrăca, facem lucruri care trec peste măsura noastră. Și am vrea ca în seara aceasta să ne gândim, spune, uitați-vă, zice, viața este mai mult decât hrana și trupul mai mult decât îmbrăcămintea. Să ne uităm și la păsările cerului. Mi-aduc aminte că am plecat într-o evanghelizare, într-o iarnă, și am ajuns în zona Botoșanilor, undeva acolo, într-un sătișor cu un grup de frați. Ne-am împărțit în două, eram 8 frați, ne-am împărțit în două, 4 și 4, și am zis, satul ăsta până de seară îl evanghelizăm tot, mergem din casă în casă, nu rămâne o casă. Dacă ne primești, intrăm, facem o rugăciune, cântăm o cântare, facem ce ne îndeamnă Domnul. Și am intrat și zice unul dintre frați care mai știe de satul ăla, au zis, la femeie asta nu intrăm aici, că asta ne-a înjurat când am venit cei tură și ne-a blestemat și nu intrăm. Când treceam pe lângă casa ei, femeia printre gard se uita la noi și zice, dar la mine nu intrați? El zice, dă din cap, nu băgați în seamă. Zic, dar îi primești? Cum să nu? Hai să intrăm. Am intrat la femeia aceasta și am cântat pentru slava Domnului. Nu vă puteți imagina cât o plâns femeia aceasta. Am ajuns după aia la doi tineri care stăteau într-un graj de viti, l-au format ei ca un fel de căsuța lor. O căsuța lor, vai și amar cum stăteau, ne-a rugat, Dumnezeu a lucrat. Dar celălalt grup de frați au ajuns la doi tineri, nu aveau încălțăminte în picioare, nu aveau. Proaspăt căsătoriți, nu știu, aveau un copil sau nu aveau, dar erau oricum tineri, fără încălțăminte în picioare. Un noroi este în satul ăla, din nu știe pe ce străți, cum să te ferești, n-aveai cum să nu te murdărești. Și unul dintre frați intră pe ușa aia micuță, o casă de 100 și ceva de ani bătrânească, intră înăuntru acolo și se roagă frații. Unul era mai înalt, ajungea cu capul deja la ceiling sus. Vă dați seama cât de înaltă era casa. Și are o vedenie, fratele ăsta, zice, fraților, am văzut o minune în casa asta. Ce ai văzut? Ei n-aveau după ce bea apă. Am văzut o comoară ascunsă în casa asta și a spus, Domnul, dacă tinerii ăștia se încrede în Domnul și se țin de Domnul, Domnul îi va da comoara asta și îi va binecuvânta enorm. S-au gândit ăștia, băi, casă de 100 și ceva de ani. Băi, poate ei de atunci au avut ceva aur și o băga prin pământ. Unii se uitau chiar să vadă printr-o crăpătură, că era casa, numai nu cădea jos. Unul dintre frații spune la celălalt, mă duce în spate până la mașină. De ce? Că vreau să-i dau cizmele mele lor. Gata, ce duc? Nu s-au descalțat, i-au dat încălțămintea, l-au dus în spate până la mașină, că noi am mai avut încălțăminte, l-au dat și tot ne-am gândit noi, băi, ce comoară să fie, ce comoară. Un om avea cumpărat un pământ să facă ceva cu mașini, cu semeteu, cum spune noi în România, de agricultură. Și l-a încurcat căsuța aceea, pe ăla l-a încurcat colțul ăla de pământ, îl încurca pe el. Că Dumnezeu așa face, îl pune în mintea unui om să-l încurce. Și o casă care costa poate 1.000 de euro sau de dolari acolo, căsuța aceea, le-a dat 30.000 de euro, le-a dat. Numai să plece din colțul ăla. În timpul ăla, cineva avea o casă mare, cu bucătărie afară, cum la țara la România, cu grajd, casa toată mobilată, că murise părinții și ei nu știe cui să-i vândă casa. Și i-a mutat dintr-o cocioabă, cum spunem noi, de case, s-a mutat într-o casă care nu avea nimeni aproape în sat, cum aveau ei. Pentru că Dumnezeu a vorbit și Dumnezeu i-a binecuvântat. Fraților, nu vă îngrijorați. Nu vă îngrijorați. Haideți să ne apucăm să facem evanghelizări. Haideți să ne apucăm să facem, eu am spus, nu dau vina pe nimeni, dau vina mai mult pe mine dacă aș da vina. Câte biserici români suntem noi, câte biserici români suntem noi, cel puțin în America, sponsorizăm, avem sponsori care, evangeliști care pleacă din alte biserici, dar noștri puțin trimitem din bisericile noastre. Fratele Sorin Iacobanu l-au mulți tineri în Africa. Și aș vrea să vă spun, din tineri care au plecat în Africa, s-au întors înapoi cu altă inimă. S-au întors înapoi cu altă dorință de a sluji pe Dumnezeu. Pentru că au văzut sărăcia. Aș vrea, încheiind, să vă spun pentru tineri. Știu că unii din voi nu mă înțelegeți românește. Am și eu copii, ca și voi, și rușinea părinților. Învățați românește.
Mi-aduc aminte că spuneam la un copil de-a meu, avea vreo 10 ani atunci, poate, i-am zis, învață românești. Și el îmi spunea pe engleză, I don't need Romanian language. I don't need it. Am mers în România cu toți copiii și vine o fată să-l întrebi ceva. Și vine la maică, mom, can you come? There is a girl outside. She wants to ask me something. Can you translate me? Și am zis, auzi, te duci cu maică ta la fete? E o rușine. Oh, man, I have to learn Romanian. I have to, no matter what. Vedeți? Avem nevoie. E frumoasă engleza. Mi-a plăcut engleza de copil mic. Mi-am dat viața pentru limba engleză. Am venit cu vaporul în America. Pentru America mi-am dat viața, să vă spun sincer. Am venit cu tot riscul. Cu tot riscul. Dar limba română e o limbă frumoasă. Și nu numai limba română. Poți să înveți... Am întâlnit o tânără, 6 limbi știa, o tânără româncă, 6 limbi. Și mai presus de toate știa chineza. Am zis, băi, le știi pe toate, dar asta chiar că parcă mă dă gata. Dumnezeu, dacă cauți ceva, îți dă. Dacă vrei ceva, El te ajută. Dacă îl cauți pe Dumnezeu fără să te îngrijorezi de ziua de mâine și de mâncare care îți lipsește, Dumnezeu lucrează. Vreau să vă spun, frați și surori, tineri dragi, vorbeam cu fratele Iulian că s-ar putea la urmă să facem o rugăciune pentru cine au nevoie. Un frate din România a zis, a plecat într-o țară străină, poate ați auzit de el sau unii poate chiar îl știți. Din pricina copiilor, că se ia prin Europa copiii, a intrat peste el o stare de depresie foarte rea, un duh necurat l-a cuprins. Și a luat soție și a plecat cu copiii în România. Și diavolul e și în România, și în America, și oriunde. Știți ce a făcut din el? De frică că îi ia copiii, s-a spânzurat și s-a omorât. Și a rămas o femeie tânără cu copiii. Dacă aveți probleme de felul acesta, de îngrijorare, de frământare, veniți la fratele Iuliaș, la frații slujitori, să se roage pentru voi, chiar cu punerea mâinilor, chiar cu un de lemn. Și Dumnezeu să vă scăpe de asemenea lupte. Am întâlnit anul acesta, am fost de 2 ori în Europa și am întâlnit pocăiți, zis sfinți, cu duhul de depresie mai mult ca în toți anii, mai mult ca în toți anii, cu gânduri de sinucidere, cu gânduri că Dumnezeu nu-i mai iubește, cu gândul că Dumnezeu nu mai are trebuință de ei. Aș vrea să spun oricui, cât de slab ai fi, ești mai tare decât orice duh necurat. Pentru că ce-a pus Dumnezeu în tine, e mai tare. Domnul să vă binecuvinteze. La încheiere vreau să vă spun, m-am auzit că aveți cu tineri aici, noi, la familia Puh, am început stăruință 2 seri, Domnul boteza câțiva tineri deja cu Duhul Sfânt, alaltă seară și aseară. Dumnezeu lucrează. Să aveți o seară plăcută voi aici, noi dincolo, și o părtășie cu toți. Dacă cineva vrea să vină, nu-i special la familia Puh, cine vrea să vină, vrem să ne bucurăm. Vrem ca Domnul să mai boteze cu Duhul Sfânt. Vrem ca Domnul să mai facă proroci. Vrem ca Domnul să mai scoată slujitori. Așa a vorbit Domnul seara asta. Domnul face lucruri mari, frate și surori. Ăsta e Dumnezeul nostru. Vă lăs cu harul Domnului și cu pacea Domnului și câteva ori mai avem din anul ăsta. Haideți să ne cercetăm. Doamne, ce am făcut pe placul Tău și ce n-am făcut pe placul Tău? Ajută-mă să mă... ca de acum încolo să fac mai mult. Ascultați-mă! Face Dumnezeu minuni mari. Sunt multe lucruri de spus. Spunea omul Dumnezeu, sunt prea multe minuni să le mărturisesc. Dacă aș mai sta aici, cred că m-ar apuca încă vreo 3 ori să vă spun ce minuni face Dumnezeu. Dumnezeu lucrează mai mult ca oricând acum. Dumnezeu stă gata să-ți dea daruri. Stă gata să dea daruri. Și prin darurile care le dă, să se proslăvească Domnul. Și Domnul să fie proslăvit. Amin.